Mai devreme v-am arătat un monument ceva mai costisitor, dar deseori suntem întrebați de monumente ceva mai ieftin ca preț. Mărimea acestui monument este de 1 metru pe 50, grosimea de 6. De asemenea, el poate fi și în alte mărimi, dacă doriți noastră. Tumba 60-20-15 și în complet între florarul în fața monumentului 1 metru pe 60. Un așa monument, un așa complet, fără lucrările de instalare, va costa 8.000 de lei. Aveți în vedere că asta merge vorba de piatră de calitatea 1 buchi, pentru că piatră de calitatea 2 e ceva mai ieftin. Avem în stoc dacă este nevoie, dar trebuie să vă apropiați la noi în oficiu să faceți o alegere. Noi recomandăm anume piatra de calitatea 1. Mai multe modele și prețuri la monumente funerare vedeți pe site-ul nostru elitgram.md. Mai devreme v-am arătat un monument ceva mai costisitor, dar deseori suntem întrebați de monumente ceva mai ieftin ca preț. Mărimea acestui monument este de 1 metru pe 50, grosimea de 6. De asemenea, el poate fi și în alte mărimi dacă doriți noastră. Tumba 60-20-15 și în complet între florarul în fața monumentului 1 metru pe 60. Un așa monument, un așa complet, fără lucrările de instalare, va costa 8.000 de lei. Aveți în vedere că asta merge vorba de piatră de calitatea 1 buchi, pentru că piatră de calitatea 2 e ceva mai ieftin. Avem în stoc dacă este nevoie, dar trebuie să vă apropiați la noi în oficiu să faceți o alegere. Noi recomandăm anume piatra de calitatea 1. Mai multe modele și prețuri la monumente funerare vedeți pe site-ul nostru elitgram.md.